Câți copii vă doriți? 4-5. Gotta try this a new way. I'm gonna show you the tricks that I know. I'm getting tired of. Bună, așa cum v-am promis, astăzi am revenit cu un nou videoclip împreună cu iubitul meu Ștefan și ne vom adresa unul celuilalt niște întrebări legate de noi, legate de relație, ca să vedem cât de bine ne cunoaștem și ca să aflați și voi. Exact. Primele întrebări de la voi au fost legate de relația noastră și le voi citi de pe caietel. Iar prima întrebare de la voi a fost cum v-ați întâlnit? Cum ne-am întâlnit? Păi, eram la terasă în Vitan și ai trecut pe acolo. Te-am văzut, după care am făcut rost de Facebook-ul tău, am nu mă înșel, da. Te-am căutat, am insistat cu mesaje, bineînțeles că a fost fițoasă la început, nu prea a răspuns. Am fost foarte dură la început, eu vorbeam Am vrut cu... să fie fată rea. Da, mi se pare că vorbeam cu altcineva și i-am spus că îmi pare rău, sunt luată, deși vorbeam cu acel băiat de o zi. Și avea 14 ani, cred? Aveam 16 ani. 16. Tu mai târziu am realizat că era verișorul unei cunoștințe prietene de ale mele și ai făcut rost de Facebook-ul meu, mi-ai dat mesaj. Am continuat să vorbim. A fost o dezamăgire când mi-a spus că o să plece în Anglia, dar am insistat și am trecut peste. Cine a făcut primul pas? Păi, din prima întrebare, vă că am dat seama despre asta, primul pas l-a făcut el și de acolo totul a mers De la sine. De la sine, da. Cum a fost, cum a fost relația la distanță? Voi răspunde și eu și el. Pentru mine cred că a fost puțin mai greu decât pentru el, pentru că am fost în Anglia, iar aici nu aveam prea mulți prieteni și cred că fetele de obicei pun puțin mai mult suflet într-o relație decât băieții, mai ales la început. Pentru mine a fost o experiență nouă, pentru că nu mai avusesem relații la distanță. Și la început nu prea am tratat-o ca atare, adică Primele am dat luni. importanță. Am zis că dacă pleacă acolo, ce rost are și nu se merită să încerc mai mult decât era atunci. Da, pentru că... Dar cu timpul, eu vorbesc acum, Ok. cu timpul mi-a dat seama că se merită și că nu contează distanța, contează cât te iubești și ceea ce îți dorești. Dacă vrei să schimbi ceva în viața ta sau dacă nu. Totul depinde de voi. Cum ați trecut împreună peste distanță și greutăți, am vorbit non-stop, de fiecare dată când ne certam, am încercat să nu lăsăm lucrurile așa și să vorbim despre chestia asta mai mult dată eu. Nu am aruncat relația, am reparat-o. Am încercat și se pare că e super. Vă sfătuiesc și pe voi de câte ori vă certați să nu aruncați ce aveți, să încercați să reparați. Pentru că ceea ce ai construit cu o persoană nu o să poți să mai construiești cu alta, oricât ai încercat. Adică aveam planuri de viitor, dar nu păreau să se întâmple prea curând și păreau din ce în ce mai imposibile. Și am încercat, dar nu am reușit, pentru că amândoi cumva le-am întors unul la celălalt, de multe ori eu la început, apoi el. Ce considerați că este cel mai important într-o relație la distanță? Ce consideri? Încredere, iubire, să fii sincer. De ce mai tare? Vorbiți mai tare. Dar cel mai important cred că e să ai încredere într-o persoană. Dacă nu ai încredere, nu poți să faci nimic. Adică degeaba ai încredere în persoana respectivă dacă persoana respectivă nu te respectă sau nu are încredere înapoi în tine și tot ceea ce simțiți trebuie să fie reciproc. Pe viitor noi sperăm să fim bine, să realizăm ceea ce ne-am propus, să trecem peste toate, să îndeplinim visurile. Nu? Cred că ăsta e scopul fiecărui om. Da. Să-și îndeplinească visul. Pentru mine ați avut câteva întrebări separate și m-ați întrebat dacă mă înțeleg bine cu familia lui. Fii sinceră, acum se vede. Ce? Cum să vedem? Mă înțeleg foarte, foarte bine cu familia lui, adică de obicei verișori, persoanele cele mai apropiate ale lui mă înțeleg foarte bine cu ele, mai ales
mama, tatălui, surorile lui. Sora lui mai mare, Andreea, mi este ca o soră, la fel ca și sora lui mai mică. Uneori când o sun, cere să vorbească cu Claudia, adică cu mine vorbește 5 minute și după Da. aceea, bine, hai dă-mi pe Claudia. Da. Ce ai recomanda unei fete care vrea să încerce relația la distanță? Aș recomanda să nu pună foarte mult suflet la început, să fie cât mai... Adică să fie sinceră, să fie loială, să se gândească cât de serioasă e relația, dacă se merită să continuați, dacă... Stop. Așa ai fost și tu? Nu, păi eu acum vă spun din greșelile și vă dau sfatul meu, adică cu toții greșim. Câți copii vă doriți? Eu vreau mulți. 4, 5. Eu îmi doresc 2, maxim 3. Undeva la 4-5. Copiii nu se fac doar că să avem copii, adică consider că dacă faci copii trebuie să ai și ce să le oferi. Situație financiară bună? Da, situația financiară bună, în special să le oferi, să nu le lipsească ce își doresc. În primul rând, un copil vine oricând, nu se știe, un copil nu e o greșeală, un copil cred că e cea mai bine, cel mai așteptat lucru de la Dumnezeu. Însă după primul copil, dacă vrei să faci mai mulți, ar trebui să-ți dai seama în situația în care ești, să ai ce să-i oferi. Ok, acum vom face niște întrebări separate. El îmi va adresa câteva întrebări pentru mine legate despre el și apoi eu voi face același lucru cu el. E cel mai mare vis al meu. Cel mai mare vis ar fi să ai 5 copii cu mine, să ai știu că îți dorești o casă care să nu fie nici prea mare, nici prea mică, decât un acoperiș frumos cu curte, vrea în special curte ca să facă... Nu e cacofonie. Bă, da, Nu. cucu. Nu. Bă, da, Nu. cucu. Nu. Decât la cacofonie. Bine. Ok. Își dorește o curte mare, cu o casă, cu 5 copii, o familie fericită și ogari. Lui îi plac foarte mult ogari. Și să aibă o afacere, să-și deschidă o afacere. Care sunt animalele mele preferate? Ogarii, bineînțeles. Unde m-au născut? Bloc. Găiești. Să vedem cum chestia de bucătărie. Care e mâncarea mea preferată? Mâncarea lui preferată, penele carbonara. Care sunt florile mele preferate? Păi, florile tale preferate, trandafirii. Și știu că mai ai una sau două chiar. Crinii? Nu. Da, dar așa, pe locul 3-4, adică. Nu, pe primul loc sunt bujorii. Dar asta a fost așa mai recent, adică nu avea de unde să știe, deci iertați-l. Trandafirii au fost mereu preferații mei, dar de câteva luni am descoperit bujorii și sunt noua mea floare preferată. Care e cel mai mare vis al meu? Păi, în primul rând să ajungi la un nivel foarte mare cu arta. Să mergi în Maldives. Da, Maldives. Și un cățel. Exact. Bine, Și mai știam, ce? dar am vrut să evit discuția, să nu mi-aduc aminte. Ce este cel mai important pentru mine? Eu? Să fii puțin egoist acum. Care este locul meu preferat în care am fost vreodată? Care am fost vreodată, nu? Eu, doar eu. Adică nu trebuie să fie legat de noi doi. Păi ai fost Tenerife, dar cel mai mult cred că când am fost în Paris. Da, Cine ar putea să-i spună că nu-i locul preferat? da, a fost așa o aventură, adică ne-am luat amenzi, am călătorit în continuu, ne-am rătăcit la ora 4 dimineața și la ora 8 sau 9 trebuia să luăm avionul să mergem acasă, adică era ultima noapte în Paris și noi ne-am rătăcit. A fost exact ca într-un film. 5 zile pline de extaz, adică în 5 zile am dormit, nu cred că am dormit 20 de ore.
Da, nu, n-am dormit. De când mergeam la hotel, dormeam o oră, două, duș și din nou afară. Mai este întrebarea unde îmi doresc cel mai mult să merg. Cred că ai răspuns deja într-o întrebare. Maldives. Da. Dar eu unde îmi doresc cel mai mult să merg? Tu îți dorești cel mai mult să mergi în Glogoveanu. În afară de asta? New York sau Dubai? Dubai? Da. Da. Și cam atât despre noi. Sperăm să vă placă. Sper să urmați sfaturile și să faceți și voi la fel cu relația voastră. Nu ne-am pregătit întrebările. Da, deloc. Eu pot spune că chiar înainte să ieșim afară și să-mi spună vezi că facem vlog, am fost la fotbal și nu avea nicio treabă, s-a grăbit. Da. S-a grăbit. Sper că v-a plăcut vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut vlogul de astăzi și dacă vreți să vedeți mai multe videoclipuri, abonați-vă mai jos, lăsați în comentarii despre ce ar trebui să filmez săptămâna viitoare și dați un like și ne vedem data viitoare. Vă pup! Pa, pa!